Dumnezeul meu, ia aminte la mine pentru ce m-ai părăsit. Departe sunt de mântuirea mea cuvintele greșelilor mele. Dumnezeul meu, striga voi ziua și nu vei auzi și noaptea și nu te vei gândi la mine. Iar tu între cele sfinte locuiești, lauda lui Israel. În tine au nădăjduit părinții noștri, nădăjduit au întru tine și i-ai izbăvit pe ei. Către tine au strigat și s-au mântuit, în tine au nădăjduit și nu s-au rușinat. Iar eu sunt vierme și nu om, ocara oamenilor și defăimarea poporului. Toți cei ce m-au văzut și m-au batjocorit, grăit au cu buzele, clătinat au capul zicând: nădăjduita spre Domnul, izbăvească-l pe el, mântuiască-l pe el, că-l voiește pe el. Că tu ești cel ce m-ai scos din pântece, nădejdea mea de la sânul maicii mele. Spre tine m-am aruncat de la naștere, din pântecele maicii mele, Dumnezeul meu ești tu. Nu te depărta de la mine, că necazul este aproape și nu este cine să-mi ajute. Înconjuratul m-au viței mulți, tauri grași m-au împresurat. Deschisă asupra mea gura lor ca un leu ce răpește și răcnește. Ca apa m-am vărsat și s-au risipit toate oasele mele. Făcutu-s inima mea ca ceara ce se topește în mijlocul pântecelui meu. Uscatu-s ca un vas de lut tăria mea și limba mea s-a lipit de cerul gurii mele și în țărâna morții m-ai pogorât. Că m-au înconjurat câini mulți, adunarea celor vicleni m-a împresurat. Străpuns au mâinile mele și picioarele mele. Numărat au toate oasele mele, iar ei priveau și se uitau la mine. Împărțit au hainele mele loruși și pentru cămașa mea au aruncat sorții. Iar tu, Doamne, nu depărta ajutorul tău de la mine, spre sprijinul meu ia aminte. Izbăvește de sabie sufletul meu și din gheara câinelui viața mea. Izbăvește-mă din gura leului și din coarnele taurilor smerenia mea. Spune voi numele tău, fraților mei, în mijlocul adunării te voi lăuda zicând: cei ce vă temeți de Domnul, lăudați-l pe el, toată seminția lui Iacob, slăviți-l pe el. Să se teamă de dânsul toată seminția lui Israel, că n-a defăimat, nici n-a lepădat ruga săracului. Nici n-a întors fața lui de la mine și când am strigat către dânsul m-a auzit. De la tine este lauda mea în adunare mare, rugăciunile mele le voi face înaintea celor ce se tem de el. Mânca vor săracii și se vor sătura și vor lăuda pe Domnul, iar cei ce-l caută pe dânsul vii vor fi inimile lor în veacul veacului. Își vor aduce aminte și se vor întoarce la Domnul toate marginile pământului și se vor închina înaintea lui toate semințiile neamurilor, că a Domnului este împărăția și el stăpânește peste neamuri. Mâncat au și s-au închinat toți grașii pământului, înaintea lui vor cădea toți cei ce se coboară în pământ. Și sufletul meu în el viază și seminția mea va sluji lui. Și se va vesti Domnului neamul ce va să vină și vor vesti dreptatea lui poporului ce se va naște și ce a făcut Domnul.